Doamnelor și domnilor, bună seara și bun găsit la primul grupaj informativ al acestei săptămâni. Timp de 3 zile, la sfârșitul săptămânii trecute, Vrancea a fost în sărbătoare. Festivalul Viei și Vinului Bacchus 2028, ediția a 28-a, s-a încheiat duminică. Cele mai bune vinuri și produse tradiționale vrâncenești au fost vedetele târgului din Crângul Petrești. Tot un vin de Vrancea a câștigat și concursul național de vinuri din acest an. După 2 ani de pauză, Festivalul Viei și Vinului Bacchus a revenit cu cele mai bune vinuri, tradiții și produse autentice din zona Vrancei. Vineri, în Crângul Petrești, s-a dat startul evenimentului Fabricat în Vrancea, un târg al produselor tradiționale. Au luat parte meșteri populari, artiști, vrânceni și autorități locale și județene. Astăzi suntem într-un moment extrem de emoționant pentru că este ziua Vrancei. Este Festivalul Viei și Vinului. Suntem într-o zonă rustică, istorică, de ce nu? Suntem în acest frumos spațiu al Crângului, aproape de municipiul Focșani. Alături de noi sunt oficialități. Salut prezența doamnei ministru secretar de stat al turismului, pe care o invit lângă mine. Salut prezența domnului prefect, la fel îl invit lângă mine. Și domnul vicepreședinte, cum de altfel și domnul primar al municipiului Focșani, pentru că într-un fel suntem foarte apropiați de Focșani. De asemenea, salut prezența tuturor primarilor prezenți astăzi aici, care sunt convins că s-au implicat prin a aduce ceva din specificul zonei lor. Zona lor înseamnă Vrancea noastră. Pe lângă Vrancea eroică, pe lângă Vrancea arhaică, iată, astăzi suntem cu Vrancea în sărbătoare și asta mulțumită producătorilor, pentru că astăzi noi, de fapt, demarăm un proiect pe termen lung, asta e bine să știți, în Muzeul Satului. Dacă asta este ce am moștenit, înseamnă că suntem unii din cei mai norocoși oameni ai planetei. Pentru că sunt convins că mulți dintre dumneavoastră ați văzut și alte plaiuri, dar din punctul meu de vedere nimic nu se compară cu județul Vrancea. Vrancea are cam tot ceea ce înseamnă pe pământul ăsta, cu excepția mării. Și dacă suntem binecuvântați de Dumnezeu și cu un neam atât de puternic, pentru că dincolo de truda pe care fiecare dintre dumneavoastră și dintre noi, fără doar și poate, o ducem acolo unde suntem și găsim timp totuși și pentru tradiții și pentru a ne bucura de ceea ce am trudit și am cules fiecare, înseamnă că ne îndreptăm spre normalitate. Astăzi e un moment important, un moment în care ne readucem aminte de o tradiție veche a noastră, a vrâncenilor, de a ne lăuda cu roadele recoltelor bogate pe care le-am avut, sau mai puțin bogate, anul acesta fiind și un an mai puțin prietenos din punct de vedere al precipitațiilor. Dar cu toate acestea, mulțumim lui Dumnezeu că suntem sănătoși și ne dorim în continuare să ajungem să promovăm tot ceea ce este născut, crescut și produs în Vrancea. Pentru că Vrancea este o destinație extraordinară, trebuie să ne mobilizăm cu toții și să arătăm cât de frumoase locuri are acest județ și cât de multe lucruri se pot face din punct de vedere turistic. Oamenii pot câștiga mai bine din frumusețile care înconjoară și din gastronomia extraordinară, vinul excepțional și locurile minunate. Autoritățile s-au arătat interesate să cumpere produse tradiționale vrâncenești. Astea de la Gura Caliței, astea de la Vizantea. Aoleu, Vizantea, peste tot Vizantea. Da. Și asta ce este exact? Tei. De tei, da? Scrie, miere de tei, atestată produs montan. A fost prima pe Vrancea. Asta are efect curativ, căpăceala asta. Da, foarte bună este pentru tot felul de dar asta ce e? Asta este propolisul, luat din stuc, așa cum îl vedeți dumneavoastră, da? Aveți succes. Mulțumesc de sub, stați câteva o minuță. Lasă, nu-mi dați. Bun sunt. A, mergeți să-mi faceți reclamă? Da. Și eu sunt o tuturiță. Avem de la Sobeja. Tuturița lui Paște. De unde sunteți? Ce faceți? E și primarul de la Nere. De caș. Ce-i asta? Tiparele de caș. Formele în care... Mihai, vino și dăm că vreau să iau o de asta. Care se presează cașcavalul. Iese aia.
tradiția. Și cum fac? Ce fac cu ea? Deci, spuneți ce trebuie să fac cu ea. Deci persoanele care fac, frumoasă, dar nu fac brânză, care așa, ca și una afumat și cu model, în formele astea sunt turnate. Nu știu, îmi place cum arată, nu știu dacă o să știu eu să fac ceva cu ea. Dar îmi place cum arată, cât trebuie să vă dau? Nu. Cât trebuie, cât dați asta? 150 de lei. Ok, dă-i 150 de lei. Te rog. Nu uita că asta vreau eu, ce te interesează. Hai? Bine. Artiștii ansamblului Țara Vrancei din Focșani au întreținut atmosfera cu cele mai frumoase cântece și dansuri. Trofeul concursului de interpretare a cântecului tradițional Cântece de Viță Veche a fost câștigat de Nicoleta Crisante din județul Olt. Vrânceanca Ana Maria Lăcătuș a obținut locul al treilea. Evenimentul a avut loc la Sala Balada și a avut ca invitat special pe surorile Osoianu și Raluca Radu. La această ediție a concursului Cântece de Viță Veche au participat 12 concurenți din 8 județe, respectiv Buzău, Brăila, Ilfov, Olt, Prahova, Sălaș, Vaslui și Vrancea. Sala Balada a fost plină la acest spectacol concurs. Cu emoții mari sau mai mici, concurenții au încercat să impresioneze jurul format din personalități în domeniu. Mă bucur foarte mult să mă aflu aici, iată, în calitate de jurat la festivalul Concurs Național Cântece de Viță Veche. În edițiile anterioare am prezentat acest festival și sigur că se vede altfel de acolo, de la masa juriului. Aveți în fața dumneavoastră, am avut și noi în fața noastră, 12 tineri ca 12 luni ale anului, fiecare dintre concurenți fiind mai frumos decât altul, așa cum sunt și lunile anului. Una mai frumoasă decât cealaltă și diferite. Mulțumesc concurenților că ați venit. Mulțumesc Consiliului Județean Vrancea pentru că ne-a oferit posibilitatea să facem acest festival, ajuns la 13 ediție. Mulțumesc colegilor de la Centrul Cultural Vrancea, fără de care nu aș putea să fac nimic. Și mulțumesc vouă, spectatorilor, pentru că fără voi... Mulțumesc! Vreau să mai mulțumesc și doamnei Maria Murboci pentru acest minunat spațiu și ansamblul Țara Vrancei, juriului. Trofeul festivalului a ajuns în județul Olt. Avem o singură domnișoară aici, fără diplomă, și văd că îi strălucesc ochii. Mai poți? Da. Trebuie să pui că ai luat trofeul sau nu? Poate ne-am dat trofeul. Ce te faci, domnul? Nicoleta Crisante din Vărcășele, județul Olt. Da, vreau să spun că ne-a convins cu vocea ei, cu repertoriu, cu trăirea, cu sensibilitatea și cu prezența arșenică. Multe felicitări și succes pe mai departe. Vreau să vă mulțumesc din suflet, în primul rând dumneavoastră, onoratului juriu, orchestrei, publicului minunat care ne-a primit cu căldură, pe noi toți. Vă rog să ne aplaudați colegii care muncesc din greu la fel ca și mine. Ne străduim să vă aducem aici cele mai frumoase cântece din suflet cântate. Ei toți merită acest trofeu înainte de mine. Vă mulțumim! Premiul întâi a fost câștigat de Roberta Buzurin din județul Olt, premiul al doilea de Delia Gandore din județul Vaslui și premiul al treilea de Ana Maria Lăcătuș din județul Vrancea.
fost acordat și un premiu pentru cel mai frumos costum concurentei din Sălaj, Crina Maria Pop. Salutăm cu drag juriu și oferim diploma pentru costumul cel mai apreciat de juriu, care merge la Crina Maria Pop din Șimleul Silvaniei. Felicitări, Crina! Felicitări! Invitate speciale ale acestui eveniment au fost Raluca Radu și surorile Osoianu. Ludovic Orban, președintele partidului Forța Dreptei, a fost prezent duminică la Focșani. Acesta a fost în Piața Moldovei, a stat de vorbă cu oamenii și chiar a cumpărat produse de la producătorii locali. Ludovic Orban, președintele partidului Forța Dreptei, a fost prezent duminică în mijlocul focșenenilor. Acesta a fost însoțit de membrii de partid de la nivel local. Orban s-a oprit în Piața Moldovei pentru a face cumpărături. A gustat și chiar a achiziționat brânză de putină, roșii, ceapă verde, țelină și usturoi. Bine, Ludovic și Orban, face foarte bine, am venit să luăm puls, așa. Da. Să venim numai o dată la patru. Vă dăm țelină pentru bărbați. Aveți pentru fete, eu vreau pentru fete. Numai pentru bărbați avem. Deci până la urmă tot pentru fete îți bună. Dați-mi niște țelină. Auzi, dacă ar fi pentru bărbați, nu mi-ai găsit de ăsta bătrân. Între o tarabă și alta, Ludovic Orban a stat de vorbă cu cetățenii care s-au plâns de creșterile de prețuri. Nu e o piață civilizată. Am văzut foarte mulți producători locali cu produse specifice județului Vrancea. De altfel am și cumpărat diferite lucruri, brânză, morcovi, usturoi din diferite zone ale Vranciei. Și am vorbit cu oamenii se plâng și e normal să se plângă de creșterea aberantă a prețurilor. Le-am explicat că această creștere aberantă a prețurilor se produce în special din cauza faptului că guvernul a scăpat controlul asupra prețurilor din energie, prețurilor carburanților și a unor prețuri ale materiilor prime și că nu ia măsurile potrivite pentru a coborî prețurile la niveluri mai apropiate de prețurile de producție, astfel încât să existe cu adevărat o putere de cumpărare, să revină puterea de cumpărare a oamenilor. Reprezentanții USR Plus au organizat duminică o conferință de presă. Liderii partidului au vorbit despre întâlnirile pe care le-au avut cu cetățenii și despre soluțiile pe care partidul le propune pentru ca românii să poată să treacă mai ușor peste această perioadă de criză. Oamenii suferă foarte puternic, suferă din cauza creșterilor de prețuri, suferă din cauza exploziei facturilor la energie
Și foarte important să înțelegem că, deși primim acest mesaj foarte legitim, că există această durere în societate, noi ce încercăm să spunem este și că avem soluții. Pentru că doar așa să spui e greu și să te vaiți, na, merge, dar nu o să-ți rezolve absolut nicio problemă. Și un element esențial pe care îl face USR-ul este tocmai acesta, că vine cu soluții concrete pentru problemele oamenilor. Am avansat încă din campanie electorală, chiar de dinainte de ea, de fapt, o serie de soluții. Ele erau bune înainte de criză, acum devin absolut necesare. Reducerea impozitării muncii, de exemplu, este unul dintre lucrurile pe care noi le-am tot susținut. Trebuie să știm câteva lucruri. Și înainte de criză, și înainte de Ucraina, și înainte de pandemie, România avea și are în continuare cea mai mare impozitare pe salariile mici din toată Europa. În același timp, România are cel mai mare exod al oamenilor. Oamenii pur și simplu pleacă din România și nu pleacă din lipsă de patriotism, pleacă pentru salarii mai bune din alte părți. Avem cea mai mare rată de sărăcie în muncă din toată Europa. Adică oameni care, deși muncesc 40 de ore pe săptămână, tot sunt în sărăcie și în risc de sărăcie. Sursa acestor probleme este toată o politică fiscală foarte greșită pe care o adoptă statul român, și anume de supraimpozitarea muncii pe salariile mici, cum nu o face niciun alt stat din Europa, cel puțin, și dacă ne uităm și peste ocean, nici America, nici alții nu fac lucrul ăsta. Și de aceea noi USR am venit și am spus că toată lumea trebuie ajutată și am propus printr-un proiect de lege un voucher de 1000 de lei pentru fiecare român să poată să facă față acestor creșteri ale facturilor la energie, să facă față inflației. Și vedem că este o măsură care a fost adoptată și de alte țări. Germania dă 300 de euro sau chiar mai mult în funcție de numărul de copii. Belgia a dat un voucher de 100 de euro tocmai ca oamenii să poată să-și plătească facturile. Olanda, Franța, peste tot există astfel de măsuri în această perioadă dificilă pentru ca oamenii să facă față facturilor. Și am mai venit și cu alte măsuri, tot de termen scurt, de reducerea taxelor din facturile de energie sau de a ajuta micii antreprenori și chiar industria mai mare care a început să se închidă, dând acel credit fiscal, adică companiile din România să nu mai plătească jumătate din creșterea facturilor la energie. La final, vă prezentăm prognoza meteo pentru următoarele 24 de ore. Vremea va fi în general închisă ca aspect, cerul va fi mai mult acoperit, vântul va sufla moderat, temperaturile minime se vor încadra între 11 și 13 grade, iar cele maxime între 22 și 24 de grade Celsius. Datele despre vreme punem punct știrilor Atlas de astăzi. Mulțumim pentru atenție, rămâneți cu bine!